Ne revedem astăzi cu un nou haul, de data asta un haul home deco. Da? Am produse de la Meli Melo, în care am pus și câteva produse de la Pepco și Kik. Hai să începem, ca să nu dureze 100.000 de ani. Nu știu cum să fac eu cu punga asta, că e foarte gălăgioasă. Ok, părul ăsta îmi stă cam aiurea. După ce s-a dus trendul cu bentițele astea imense, gigantice de contesa, prințesa Diana, decid și eu să le port, înțelegeți? Bine, prin casă mai mult. Nu știu dacă am ieșit vreodată cu astea pe afară, că mă simt așa un pic ciudățel. Bun. Am aici de la Pepco niște baterii din astea grăsane așa, rotunde. Le-am luat prietenului meu, că a zis că are nevoie la nu știu ce, nu știu. Le-am văzut acolo și le-am luat, dar când le-a văzut a zis că nu sunt bune, că nu sunt de nu știu ce vol, nu știu, în fine, nu sunt bune. Dar am dat 5 lei pe ele și sunt 8 baterii. Bun. Am aici un cablu din asta USB, cumpărat de la Kik. Este roz, așa, și are 1 metru. Și am dat 8 lei pe el. A venit în chestia asta, pus, așa. Uitați, 8 lei aici. Nu știu dacă se observă, în fine. L-am desfăcut deja pentru că a trebuit să descarc niște poze din telefon ca să eliberez și eu ceva spațiu acolo și l-am folosit. Bun, scuze. Cum să fac? Hai să mergem un pic cu Pepco. Ceva foarte interesant, o lingură de lemn, pentru că, na, trebuie și astea de lemn se murdăresc relativ repede și a fost ieftin, a fost 1,50 lei lingura asta. Eu mai iau, de cele mai multe ori iau de la mămăițele alea de pe stradă, dar aveam una aici la mine în zonă, dar n-am mai văzut-o, așa că, na, eram în Pepco și am luat-o pe aia. Bun. De la Meli, o să vi le arăt așa random, că n-am cum să fac altfel, ca să nu fac nici prea multă gălăgie. Am luat o cănuță. La Meli Melo au chestii foarte frumoase, dar unele sunt puțin așa piperate la preț, dacă mă înțelegeți. Dar dacă aveți un pic de răbdare și nu vă trebuie neapărat în momentul ăla, puteți să le găsiți la promoție. Au promoții de până la 70% când sunt spre final. Așa cum am prins eu cănuța asta. Uitați-vă cât de frumoasă e, ca un carusel, așa. Din ăla de copii. E o cană de copii. Asta e o linguriță, vedeți, aici în vârf, da? Și asta, căpăcelul ăsta se dă jos, dar momentan e prins cu scoci, ca să nu cadă, știți? Dar el se dă jos de aici. Ăsta e un capac. Cum ar veni, folosește la... nu știu, să țineți lichidul cald sau să infuzați ceaiul, vă puneți ceai și lăsați acolo la infuzat, cum ar veni. A fost cana asta 40 de lei, dar la 70% reducere eu am luat-o cu 12 lei. Deci, wow! Super, mega afacere! Da! Îmi place extraordinar de mult cănuța asta. Am mai avut o cănuță, tot luată la 50%. Aia a fost 20 de lei. Era 40 și am luat-o cu 20. O cană cu Baby Alpaca, tot pe sistemul ăsta cu capac, cu Baby Alpaca mic alb în vârf. Dar pe aia am dat-o cadou unei prietene, că ei îi plac animăluțele astea, animalul ăsta, sau ce naiba reprezintă, animal, că nu e pasăre. Baby Alpaca. Ne întoarcem la Pepco. Am luat acest suport pentru hârtia de bucătărie la 6 lei. Așa arată, căutam de mult o chestie din asta. Am luat 3. Una aici, una la ei mei, una la părinții prietenului meu. Că așa, pe sistemul ăsta se cumpăra la noi. Bun. Meli. 2,39 lei de la 8 lei. Un cuțitaj din ăsta, ce are aici? Nu știu. Dar uitați-vă cât de frumos și feminin e. Vedeți? Așa? Și e foarte micuț și subțirel. Bun. Această minunăție. Oh my god. Doamne, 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 cât iubesc această girafă de la Pepco. Deci, m-am dus într-o zi la Pepco când știam că bagă marcă. Uitați. Și erau vreo 4, 5, 6 de-astea. Și tot m-am dus pe lângă ele și m-am uitat atât de atent și atât de cârcotașă la 20 de lei. Și am zis, nu, că asta are nu știu ce aici, nu, că asta n-are nu știu ce la picior. Cred că chiar asta era.
Și am plecat de acolo și am rămas cu gândul la ea, că una am vrut să-mi iau. Și când m-am întors, după vreo săptămână, asta mai era, atât. Deci m-a așteptat pe mine. Uitați, uitați, uitați! Cât de frumoasă e girafica asta, e foarte așa, mi se pare cochetă, feminină, așa, gincă, așa. Da, o să o pun undeva, nu știu, în apropiere să o văd mereu. E foarte, foarte frumoasă, la 20 de lei e minunată. Am pus aici și farfurile de la Jumbo pe care le-am luat mai de mult, nu mai știu, au trecut câteva luni. Și am zis să vi le arăt și haul-ul ăla care trebuia să-l filmez, pe care trebuia să-l filmez de la Jumbo. S-a întâmplat că am avut nevoie de produse și le-am mazvârlit pe acolo, nu mai am aruncat bonul, n-am mai știut ce am cumpărat, în fine, nu mai ieșea de un haul și am zis, băi, măcar farfuriile astea minunate să le arăt copiilor. Așa. Sunt niște farfuriuțe de desert cu diferite modele pe ele. A fost 5 lei o farfuriuță de asta și nu știu pe ce sistem am mers eu, de am luat 5 sau 4. Nu, a fost 4 lei, că am făcut eu 4 ori 5, 20, ca să nu cumva să nu fie sumă rotundă. Una așa, una așa, două așa, o să vă arăt imediat, cu mai multe prăjiturele așa pe ele, și una așa. Nu sunt foarte mari, sunt de prăjituri, nu știu, uitați-vă la mâna mea, e cam cât mâna mea așa. Foarte frumoase sunt și la 4 lei chiar, îmi pare rău că n-am luat mai multe, să-l fi luat și pentru cadouri și așa, dar asta e, poate s-ar putea să le mai găsim, nu știu. Văd că am și chestii din DM aici, adică de ce nu? Ok. Atunci o să redenumesc, o să zic acolo și DM și da, bun. Un mirositor de ăsta pentru frigider, deodorant sau cum se zice, odorizant frigider, cu lămâie de la Denkmit din gama lor DM. A fost la ofertă asta, știu, cred că 4 sau 5 lei. Nu l-am pus în frigider, după cum vedeți e nedesfăcut. Sper să facă ceva, că am mai luat eu chestii din astea și n-au funcționat. Am aici un odorizant din ăsta pentru aerul condiționat. Am mai avut unul, mi-a plăcut foarte mult și l-am luat din nou. Pe ăsta l-am luat de pe Elefant. Deci, probabil în mintea mea a fost să fac aici un haul home deco și atât, nu contează de unde și cum. Dar vă zic, pe ăsta l-am luat de pe Elefant cu 7 lei parcă. Da, și foarte bun, de la Areon. De la Pepco mi-am luat și văd că lipsește, cred, 2, 4, 6, 8, 10, nu lipsește nimic. Aceste pixuri colorate în diverse culori, deschise, închise, a fost 3 lei tot ăsta și am zis că îmi folosește să mai colorez și eu pe acolo prin agenda, una alta. Bun. Mi-am luat din Auchan, vedeți, din câte magazine, un card microSD pentru telefon de 8 GB de la Hama, a fost 19 lei ăsta. Sper să fie bun, să nu facă fițe. Da. Stați așa. De la Kik. Uitați-vă ce drăguț e. Și vine așa pus pe ceva drept. Un ren din asta sau o reniță, nu știu cum să-i zic, cu boticul ăla roșu. Doamne, cât de drăguță e. Și stă ea așa, cochetă și gingașă. Și a fost 8 lei și ăsta. Abia aștept la iarnă să pun pe undeva. Bun. Meli, de la Meli, am luat pentru nepoțica prietenului meu, care e ca și nepoțica mea. Să arunc asta. Această drăgălășenie, pentru că ea e așa blonduță și îi plac unicornii mult de tot. Da, e terminată după unicorni și a fost 40 de lei. 70% reducere, am dat 12 lei. Și este ea, prințesa Sofia, că așa o cheamă, cu căluțul ei. Abia aștept să-i iau. Da. Tot de la Meli. Ceară parfumată cu aromă de trandafir, 3 lei de la 10 lei, că a fost 70% reducere. Da? Din astea cred că v-am mai arătat eu. De la Pepco, două tocătoare din astea de plastic, una așa și una așa, micuțe, au fost 2 lei bucata fiecare.
are 25 pe 18 cm. Deci vă închipuiți că sunt micuțe, nu sunt din alea mari, dar așa le-am vrut. Și unul de lemn de la Kik a fost 6 lei ăsta, tot așa micuț, drăguț. 22 pe 14 ăsta. Bun. Din Auchan am găsit această cănuță cu Happy Mother's Day. Mă pregătesc intens. Nu, știți care e problema? De foarte multe ori mi s-a întâmplat să găsesc chestii frumoase, drăguțe, poate și ieftine, poate la promoție, poate nu știu. Dar de obicei asta e ideea, aici vreau să ajung. Ieftine, la promoție. Dar pentru care nu m-am dus în mod special. De exemplu, mă duceam să cumpăr lapte din Mega și găseam cana asta, să zicem, da, la promoție. Și ziceam, nu, ce-mi trebuie cana acum, că am venit să iau lapte. Și plus că m-am dus să iau lapte în septembrie și ziua mamei e în martie, da? Ca să înțelegeți ce vreau să zic. Și nu cumpăram. Multe chestii de-astea am ratat. Și apoi când am vrut să fac cadou sau așa, n-am mai găsit nici la fel, nici ceva relativ asemănător. La preț nu mai zic, că am găsit de 2 sau 3 ori mai scump, da? Pur și simplu din, nu știu, să-i zic zgârcenie sau nu neapărat, că erau ieftine, adică tocmai asta zic, că chestiile pe care le găseam erau la promoție sau ieftine sau reducere ceva, dar nu le luam pentru că nu mă duceam special pentru ele. Și acum am zis, nu mai fac prostia asta, când văd ceva frumos și care cred că ar folosi, iau. Nu contează. Și îl țin acolo și îl dau peste 2 ani, o lună, 2 zile, nu știu, nu contează. Da? Mi s-a întâmplat de multe ori să alerg în ultima clipă după cadou, că n-am. Sau că atunci când le-am pus pe toate la un loc ce am cumpărat pentru o anumită persoană, mi s-a părut puțin. Și zic, mama, trebuie să iau ceva. Și am stat să alerg. Așa că știu că am din timp, e altceva. Și am dat pe asta, cred că 10 lei sau 12, nu știu, oricum, e ieftină. Și am luat 2, am luat una pentru mama mea și una pentru soacra mea, mama prietenului meu, da? Sunt la fel, pe roz, așa. Bun. Ne întoarcem la mail. Mi-am găsit această cană minunată, mie îmi plac foarte mult animalele astea exotice, sălbatice, nu știu cum să zic, așa, cu tigri din ăștia și cu verde. Mamă, deci mi se pare foarte frumoasă. A fost la preț întreg 15 lei. Nu mi se pare exagerat mult. Și aici are o bandă așa cu auriu. Cănuța e medie, chiar îmi place. Și am zis că n-are rost să mai stau să aștept, să intre la promoție pentru cât puteam să o iau. Poate nici nu mai prindeam. Nu mi s-a părut mult, de-aia am și luat-o atunci pe moment. Am aici de la Sinsai. Aici era un clip din ăsta de telefon, cum îi zice, un kickstand îi spune. Eu știam că îi zice altcumva. În fine, nu-mi vine acum, scapă. Dar vedeți, se ține așa, poți să ții, deci eu l-am lipit, că de-aia nu-l mai am aici. L-am lipit pe spatele telefonului și poți să bagi degetul așa, să ții telefonul pe mână așa și poți să-l și ții rezemat. Uitați cum arată aici, să te uiți la filme, pe YouTube, ce vrei tu. A fost 6 lei chestia asta, redusă de la 10 lei. Da? Și mai am aici un cablu de date, încărcător, nu știu, pentru iPhone. E ăsta pentru prietenul meu, că eu nu am, el are iPhone. Se trage așa, mă rog. 3 lei a fost chestia asta. Și am zis să o iau, că nu strică. Mai am aici tot de la Melimelo. I-a căzut ochiul, dar e în pungă. Acest cuier cu bufnițe, e un cuier. Pe ăsta l-am luat tot așa pentru o prietenă căreia îi plac bufnițele și fluturașii și m-am hotărât, am zis, pentru că la fel am făcut. Am văzut o grămadă de chestii cu bufnițe și cu fluturași și nu le-am cumpărat și acum am zis, de fiecare dată când văd ceva cu bufnițe sau fluturași, îi le iau. Că îi le dau pe totodată, pe rând, nu contează. Da. O să cadă și ochiul ăsta. Astea trebuie să le mai lipesc eu un pic cu superglue ceva, văd eu. Dar în rest n-am nicio problemă. 18 lei de la 60 de lei a fost chestia asta. Pe bune, 70% reducere. E foarte mișto. Ei stau la curte, la casă și are unde să și le agațe. De la Petco, un album de poze la 5 lei pe care scrie My Travels. Și
Și vreau aici să pun poze din călătorii de pe unde am fost eu plecat. Nu știu. Așa. Și mai am, uitați ochiul, că nu vă mint. Și mai am aici o chestie pe care văd că am pus-o, dar nu este de home deco. Vă arăt ca să scap de ea de aici. Sunt niște accesorii de la CNA. Am acest colier foarte încurcat. Vedeți? De fapt, stați pe bine. Deci am și chestia asta așa și asta. Nu știu, s-a încurcat foarte rău. A fost 10 lei, el era redus la 20 de lei și la casă s-a mai aplicat 50% reducere. Deci 10 lei am dat pe asta. La fel și la cercei. Eu sunt nebunită după chestiile astea cu lună și asta mi s-a părut că aduce așa cu o semi-lună. 15 lei redus, încă 50%, 7 lei 50. Și cred că mai am ceva, da. Uitați. Gata. Așa, e setul ăsta de inelușe. Așa arată. 13 lei a fost el, deci 6 lei 50 la jumătate. Și gata, nu mai am nimic, aici am bonuri și un ambalaj. Cam atât, asta am avut să vă arăt și astăzi. Sper că v-au plăcut produsele, sper că ați rămas cu mine până la final și sper să ne vedem cât de curând. Vă pup și vă doresc o zi minunată! Pa!